Lucrez în domeniul fizicii cuantice și cred foarte tare într-un univers care de-abia așteaptă să fie investigat și înțeles. De curând, împreună cu echipa mea, am reușit să facem un pas important. Am reușit să ne apropiem preț de o particulă, cum spunem noi, de înțelegerea lumii. Și, de fapt, știința nu e nimic altceva decât o modalitate de a înțelege lucrurile, inclusiv pe noi înșine. Noi cercetăm într-un domeniu de nișă, într-un domeniu extrem de actual. Trebuie să explic puțin. Încă de când a luat naștere fizica, s-a considerat că materia era alcătuită din particule. Ulterior, acest punct de vedere s-a schimbat. Pentru că, în momentul de față, noi credem că materia e alcătuită din mici corzi. De aici teoria corzilor, conform căreia particulele nu sunt nimic altceva decât niște mici corzi invizibile din care emană materia, precum muzica din instrumentele muzicale. Prin urmare, universul e o simfonie, iar legile fizicii sunt armonii. De pildă Mozart. Mozart este fizică pură. În facultate circula un banc simpatic. Unui student, la examenul de fizică, îi pică următorul subiect. Trebuie să descrii universul în 200 de cuvinte și dă și 3 exemple. Astăzi această glumă a devenit realitate. Teoria universului multiplu spune că universul ar putea conține un număr infinit de universuri care funcționează după propriile legi ale fizicii și că în fiecare moment au loc Big Bang-uri. Prin urmare, universul coexistă cu alte universuri aflate în expansiune. E fabulos să vezi cum sub ochii tăi se mută granițele cunoașterii. Lucrez cu o echipă de oameni străluciți, a căror minte este în permanentă căutare. De curând ni s-au alăturat câțiva studenți, ale căror rezultate excepționale i-au recomandat pentru cercetare. Dialogul cu ei e întotdeauna unul reconfortant, pentru că sunt niște oameni care caută și nu se mulțumesc niciodată cu ceea ce citesc în cărți și în tratate. Întrebarea "și dacă totuși" a devenit refrenul nostru. Într-un fel, suntem ca niște copii. Doar ei vor să exploreze lumea și capătul ei. Unde e capătul lumii? Ce ne așteaptă acolo?